Budapeşte Puskás Arena'dan mutlu akşamlar değerli futbol severler. Milli takımımız 3-1'in rövanşında Avrupa'nın en elit seviyesine çıkmak için, Uluslar A Ligi'ne çıkmak için Macaristan karşısında, Macaristan'ın sahasında, Macaristan'ın ev sahipliğinde Puskás Arena'da çok zor bir maça çıkıyor. Macaristan-Türkiye mücadelesi. Maçın hakemi Felix Zwayer. Orkun'un yokluğunda bugün İsmail ilk 11'de, Hakan'ın merkez orta sahadaki partneri. Hemen önlerinde Arda Güler, kanatlarda Oğuz, ilk maçın en iyilerinden, solda Kenan ve Kerem Aktürkoğlu yine ilk maçın en iyilerinden. Felix Zwayer ilk düdüğünü çaldı ve mücadele başladı. Başarılar Türkiye. Înțeles, are impact și la națională. Un șut care nu era pe cadrul porții, dar care putea fi reluat periculos. A fost execuția lui Daniel Gazdag. Apariția lui Kerkez, Szoboszlai driblează frumos, îl are pe Kerkez, îl evită, nu are culoare de șut, dar preferă să încerce. Încă o dată, driblingul capitanului maghiarilor pe lângă Kerem Aktürkoğlu. Hai să vedem, e flanc deschis, apariție în fața porții și a venit vigelios acolo fundașul, cred că este Müldür. Intervenție grozavă, însă bola nehotărât, bola ajunge târziu, cred că a vrut să finalizeze direct. Ocazie până acum pentru una dintre echipe, poate acum șansă pentru maghiari, o ratare uriașă a lui Gazdag. Ceacăr a pus o mână salvatoare acolo, a fost oare offside? Panionul jos, asta mă uitam, dacă se marca, intervenea. Kerem, culoar bine deschis, penalti. Atac la minge, dar se pare Penalti. că nu a atins balonul și a atins piciorul adversarului. 11 metri dat de Felix Zwayer. Willi Orban un pic cam lent aici. Îl știe Felix Zwayer din Germania. Tocmai șeful apărării Ungariei. La turcă, Çalhanoğlu și este 1-0 pentru Turcia. Minutul 37 este practic primul moment cu adevărat periculos al turcilor. A fost acel șut al lui Arda Güler de la distanță, dar a fost prima dată când efectiv au ajuns în careul maghiarilor, iar acum Ungaria trebuie să înscrie de 3 ori. Iată de ce, Ștefan, se spune că o dublă manșă înseamnă 4 reprize. Suntem pe finalul celei de-a 3-a reprize, nu s-a schimbat aproape nimic. Un pic cam tare sau pierde startul colegul de linie. E gol! Minutul 39, 2-0, contra-atac care trebuie studiat de mulți antrenori. Da. Güler Arda, după momentul lui Aydin, parcă el fusese inițial, dar Ungaria se prăbușește, spuneam că are variantă să marcheze un gol sau măcar un gol până la pauză. Deja l-a luat pe al doilea și s-a cam terminat. După reluare, vine centrarea! Uite diferența! Îți mai trebuie și un dram de noroc. N-a ajuns la timp Varga. Este Varga, da, la centru. Ce jucaseră finala cu Spania la Mondial și cât încă o dată! Kerem n-a avut unghiul perfect, însă Kerem încearcă să... Această fază, minge pentru 3-0! Bardakci, el a fost. Abdulkerim Bardakci apare acolo pe spațiu liber la 30 de ani, este la abia al doilea gol în cariera sa la echipa națională. Bun, n-are un impact statistic.